Când ne gândim la Hornbach, vedem sute și sute de rafturi de bricolaje din magazinele lor. Corect, nu? Dar ce se întâmplă în spate, înainte ca marfa să ajungă la raft? Cine sunt oamenii care fac totul să funcționeze și cum arată o relație de aproape 20 de ani între două companii mari care vorbesc aceeași limbă, la propriu și la figurat? Haideți să aflăm povestea! Care a fost prima ta acțiune cu Hornbach? Prima mea interacțiune cu Hornbach a fost în 2014. Am venit în calitate de client în magazin. Mi-a plăcut foarte mult atmosfera din magazin și asta m-a determinat să-mi doresc să lucrez în acest loc minunat. Cum arată o zi din viața ta? Păi, nicio zi nu seamănă cu cealaltă. Fiecare zi vine cu noi provocări, dar suntem aici ca să ne sprijinim clienții să realizeze proiectele pentru care vin în magazin. Ce înseamnă pentru tine bricolajul? Pentru mine bricolajul înseamnă autonomie, iar autonomia începe odată cu organizarea. Organizarea, practic, când gătim recepție marfă din depozitul unde preluăm marfa pentru suprafață. Nu știu dacă am apucat să vă spun, dar suntem în cel mai nou magazin Hornbach, situat în Colentina, și abia aștept să-mi respect magazine și să descoper toate secretele. Roxana, ești invitata mea. Să mergem! Haideți! Câtă marfă intră și iese pe zi în Hornbach? Roxana, pot să zic că intră foarte multă marfă în Hornbach și la fel de multă și iese din Hornbach. Avem foarte mulți clienți care vin pentru marfa pe care noi o comercializăm. În funcție și de sezonalitate avem momente în care acest volum crește foarte mult, de exemplu primăvara și toamna, pentru că primăvara pe partea de grădinărit se dezvoltă foarte mult vânzarea, iar toamna încep clienții să facă partea de renovări și trebuie să asigurăm marfa pentru proiectele lor. Chiar voiam să te întreb dacă se schimbă logistica de la un sezon la altul. Da, se schimbă și trebuie să fim mereu să actualizăm logistica. Da? Cât de importantă este fiabilitatea utilajelor? Păi imaginați-vă că avem momente în care avem un volum foarte mare de marfă, de livrat pe suprafață. Și ce ar însemna asta dacă nu am avea utilaje fiabile? Ar trebui să stăm să ne întâlnim cu utilaje manuale. Astfel reușim să ne ducem marfa în timp foarte scurt pe departament ca să putem să o punem la îndemâna clienților. Avem aici diferite utilaje, diferite stivuitoare. Care este utilajul tău preferat? Utilajul meu preferat este liza rapidă și ea ne ajută să cărăm toată marfa din recepție marfă pe suprafața de vânzare și este cea mai practică liză din întregul magazin. Am văzut că este și foarte intuitiv, este ușor de manevrat. Da, este foarte ușor, efectiv. Te urci în liză. Așa. Trebuie să respecti doar câțiva pași, sunt câteva comenzi simple și după ești pregătit de lucru. Am văzut că multe dintre stivuitoare sunt noi, dacă nu chiar toate. Toate utilajele sunt noi din magazin, pentru că avem un magazin nou deschis din 3 septembrie. Ce pot să vă spun este că în celelalte magazine Hornbach avem utilaje pe care le folosim de 17-18 ani. Sunt foarte rezistente și foarte fiabile. Hornbach Steel, un parteneriat de aproape 20 de ani. Care sunt valorile comune ale celor două companii? Păi, una din valorile comune aș putea să zic că este seriozitatea, atât a lor față de noi, cât și a noastră față de ei, dar nu mai presus de eficiența pe care am avut-o în colaborarea cu noi. Ei ne-au ajutat să fim eficienți și în fața clienților. Am putut să ne ducem la bun sfârșit proiectele clienților folosind utilajele lor. Am văzut că aveți și aceeași culoare comună. Da, una din valorile comune ar fi culoarea pe care o utilizăm atât noi cât și ei. Și să nu uităm faptul că atât Hornbach cât și Steel vin din aceeași țară mamă, din Germania. Ce planuri de viitor aveți? Suntem pregătiți pentru viitor și sper că din buna colaborare pe care am avut-o până în momentul de față să continue și să ne asigure viitorul ambelor companii.
Și în perspectiva așa peste 5-10 ani, ce planuri aveți să construiți împreună? Suntem pregătiți pentru tehnologizare. Că bănuiesc că asta o să vină și la noi. Cum arată viitorul logisticii în retail? Păi, suntem pregătiți pentru adaptarea la nou, dar trebuie să ținem cont de sustenabilitate, de digitalizare și de eficiență energetică, dar nu trebuie să uităm de partea de fiabilitate. Asta e tot ce contează pentru noi. Fiabilitatea utilajelor noastre este foarte importantă pentru că cu ele ne desfășurăm activitatea, astfel putem să realizăm proiectele clienților noștri. Cum se adaptează Stil la cerințele de schimbare ale Hornbach? S-au adaptat foarte rapid, aș putea să spun. Trebuie doar să soliciți. Dincolo de rafturi este multă muncă și mai multă tehnologie, dar mai ales oameni. Hornbach și Stil, un parteneriat de aproape 20 de ani, un parteneriat construit frumos zi de zi.